Acum Maria caut-o, identific-o pe Tatiana, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Tatiana. Undeva în eter am găsit-o, într-o zonă cam ca o gaură neagră. Nu e o gaură neagră, cam ca o gaură neagră. Are o oglindă rotundă mare în față. Are spiritul lângă ea. Spiritul ei percep că se duce când pe partea dreaptă, când pe partea stângă. Tot încearcă să o țină de umeri, tot încearcă să vorbească, tot încearcă să-i distragă atenția. Iar ea stă în oglinda asta și câteodată plânge, câteodată se enervează, câteodată nu se recunoaște, îmi spune spiritul ei. Nu poate să se recunoască. Are niște proiecții pe care le programează și le proiectează și așteaptă să vadă exact proiecțiile, iar faptul că vede altceva nu se recunoaște. Deși are înțelegere, deși are capacitate, deși are conștientizare, nu poate să practice detașarea. Nu se detașează de rezultat. Dacă te uiți la ea, câtă energie a sufletului are? 56. Câte vieți are pe Terra? 499. De unde a venit? Din Pleiade. Și cu ce scop? Învățare. A venit să învețe. A învățat ceva până acum? A învățat foarte multe lucruri. Doar că n-a apucat să învețe acceptarea totală. Acceptarea de sine? Sau acceptarea în general? În general. Mi-arată per total, la tot și toate. Bine. Hai să vedem ce mai are are ceva, în mod deosebit să-ți transmită vreo informație, Ea nu-mi transmite absolut nimic. Ea e acolo doar să așteaptă să o ajut să se recunoască. În schimb, spiritul e foarte comunicativ și îmi spune că durerile de spate le are și mi-arată o cicatrice pe spate unde Așa. a fost semi-decapitată. N-a fost decapitată în totalitate, semi-decapitată. Mi-arată o viață de sclavie care a dus-o și a suportat torturi maxime, în sensul că la un moment dat, pentru că a auzit anumite secrete la stăpâna ei, i-a tăiat limba ca să nu poată să le vorbească. De scris și de citit oricum nu știa să o facă. Ce altceva mai vrea să-ți arate? Tot în viața respectivă mi-arată cum a fost ținută în lanțuri, câteodată ținută în ploaie, în lanțuri, ca pe căței afară. Trebuia să suporte furia stăpânei. Trebuia să suporte nemulțumirea stăpânei. Adică de orice era nemulțumită stăpâna, trebuind să se comporte ca o doamnă în societate, se răzbuna acasă pe sclavi. Dar în special pe ea, pentru că era destul de frumoasă în comparație cu celelalte și în comparație cu stăpâna, încât și-a atras o ură aparte din partea stăpânei. Stăpâna de atunci cine este în viața actuală? S-a mai reîntâlnit cu ea? Mama. Așa mă gândeam și. Câte vieți sunt de atunci, Maria? 2 precedente consecutive. S-au întâlnit în cele 2 vieți până în clipa de față, da? Da, asta e a 3-a în care se întâlnesc. Cât mai are de
cât la sută a acceptat nu, hai să o luăm întâi pe ea, pe Tatiana. Cât la sută a acceptat pe mama ei până la ora actuală pentru ceea ce a făcut? A iertat-o și a acceptat-o. 7%. Doar atât? Da, da, da. Pentru că singura ei problemă în această viață este neînțelegerea cu mama care este adoptivă. Tocmai. Această femeie. Mhm. Dar va trebui să conștientizeze ca să se poată detașa de ceea ce a fost. Pentru că spiritul ei spune că problemele verbale, în realitate problemele lor nu sunt atât de mari în față în față, cât sunt la nivel subtil, parcă se înțeapă, parcă energetic când se întâlnesc în casă, parcă face scântei aura lor, câmpurile lor. Iar chestiile astea provoacă disconfort la amândouă, deși niciuna nu realizează lucrurile astea. Zice, oarecum ea a început să realizeze lucrurile astea. Tatiana? Da. Da, că mama nici vorbă, zice că din câte mi-a descris telefonic, mi-a spus că orice ar face nu înțelege, nu e de acord, o respinge, o refuză, o șicanează, o chinuie într-un mod deosebit, psihic, mai mult. Psihic mai mult, pentru că nu mai sunt vremurile de atunci în care să aibă putere să o mai chinuie și fizic. Da. Am înțeles și durerile pe care le avea de la spate, de unde vin. Acum hai să vedem, pentru că în baza contractelor se întâmplă totul, hai să vedem, Amalia, dacă nu mai are nimic să spună, să vedem cu cine a încheiat contracte și ce subiecte sunt stipulate acolo pe care ea trebuie să le trăiască, să le simtă, să le experimenteze. Și iată că a venit timpul când dorește să scape de această suferință, să anuleze, să anihileze orice program, orice proiecție făcută în trecut, alături de oricine ar fi făcut-o. Este voința ei, dorește să se elibereze, așa că vom chema, ne pregătim să chemăm Tatiana, toate entitățile pe care le-ai întâlnit de-a lungul experiențelor vieților tale, cu care ai făcut contracte, înțelegeri de orice fel, verbale, scrise, din necunoaștere, din frică, din neatenție, din orice alt motiv, toate acești paraziți astrali cu care ai colaborat. Și cât număr până la 3, îi chem și tu în gând, Tatiana, toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, de orice fel, să vină acum în fața voastră. 1, 2, 3. Și toți s-au prezentat acum în fața voastră. Câți sunt și cine? Iahve, primul om, Lucifer, Satan, Anubis, Ra, Dracos. Mai sunt ca un fel de niște hibrizi insectoizi și niște reptilieni. Destui. Câte contracte are? Fiecare are câte un contract. În ce constau contractele? Ia să vedem. Sclavie, abstinență, tortură, doctrină, vălmășug, vătămare, atac, iar abstinență, absență, iar lene, moravuri, distrugere, demonstrație, iar abstinență, necaz, tensiune, teroare, destructurare, atașament,
Dogmă iar dezamăgire, neputință și căutare și cel de Matrix. Ok, Tatiana, creăm un foc purificator lângă tine pe frecvența optimă pentru a arde toate aceste contracte, programe, înțelegeri de orice tip, de orice fel, acum și îți imaginezi cum le aruncă ei în focul purificator, pentru că tu îți dorești eliberarea în vederea recuperării puterii, forțelor, energiei totale. Și când număr până la 3, le dai comandă ca toate aceste contracte să se ardă în focul purificator. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna, absolut toate înțelegerile pe care le-ai făcut cu ei. Dorești să ieși din suferință, să trăiești altfel experiența de acum. Da. A mai rămas cineva? Nu. Bun, hai să vedem acum ce au lăsat în corp, să-i scoatem și implanturile, programele, toate, blocajele, emoțiile. Are o cruce pe față care o blochează. E făcută de sus până jos. Altă cruce pe spate, de sus până jos. Un implant ca o bilă rotundă în chakra coroană. Asta împiedică conexiunea cu sursa, cu reîncărcarea, dar nu, totodată îi împiedică și accesul la informații, bila asta. Sunt din viața asta sau din alte vieți? Sunt vechi. Apropo, nu era, în viața asta nu a fost botezată. Asta vreau să te întreb. Da, nu. Nu a fost botezată. De ce din alte vieți? Okay. Dar crucile sunt puse și din alte vieți, dar, cum să spun, sunt revopsite, îmi vine să zic. Adică reîmprospătate. Exact, da. Tot timpul au fost reîmprospătate. Da. Ca să respecte stipulările din contract. E ca și când ai un gard de fier și la câteva zile mai dai un strat de vopsea, mai dai un strat de vopsea, mai dai un strat de vopsea. Da. Bun. Tot ce întâlnește Amalia acolo, Tatiana, să știi că scoate și aruncă în focul purificator și le destructurează, le transformă în energie pură, energie care se întoarce la tine, curată, purificată. Așa, scoatem și aceste cruci și acea biluță mai departe. Mai are 2 bile pe umeri puse, între umăr și gât, îmi vine să zic, mai mult spre gât. Asta o face să simtă greutate în comunicare, greutate în relaționare, greutate în viața de zi cu zi. Încă se văd amprentele, adică se vede că e gâtul semi-decapitat și lăsat așa în față mai mult. Foarte multe larve astrale acolo. Da. Încă le curățăm. De acolo și în mod normal, de la decapitarea asta ar fi trebuit să aibă dificultăți în respirație. Dacă nu dureri în respirație, cu siguranță în spate. Văd că pierde prin crăpătura, prin secțiunea asta de la ceafă, pierde foarte multă energie. Adică se simte bine când îi vine energia, când îi urcă până acolo. E, cum să spun, datorită fluxului de energie care este de jur împrejurul gâtului lui, că ți-am zis, este secționată.
energia iese afară pe acolo, se simte bine câteva zile cât e fluxul ăsta de energie, când nu mai este fluxul de energie, iar apar durerile. Pentru că nu mai este, cum ar veni, lubrifiată zona energetic. Acum mi-a curățat larvele astrale. La inimă. Are inima rece. Are inima imobilă. E ca și când durerea a format un strat de gheață invizibil de împrejurul inimii. Și nu mai este atât de flexibilă, nu? Mhm. La vezică are sensibilitatea vieții, deși pare că nu-i pasă ceea ce spun ceilalți și deși pare că nu-i pasă când e criticată, pe interiorul ei suferă foarte mult, iar suferința asta o vede în cât urinează și de câte ori urinează. Asta nu înseamnă că îi se mărește fluxul, spiritul ei spune că are momente și când îi se stagnează fluxul. În ambele rinichi, adică ca și când ar fi fost o nucă întreagă, tăiată pe jumătate și pusă o jumătate într-un rinichi, o jumătate într-un rinichi. Are o chestie cu îi întreține și amplifică emoția de atașament, emoția de vulnerabilitate, îi amplifică emoția de sensibilitate și amplifică fricile. Implanturile astea, da? Da, dar culmea e că percep că are legătură, parcă îi se duce și în gât, îi amplifică totodată în chakra gâtului frica de a se exprima. E rușine să se exprime așa cum simte. Iată ce influențe au implanturile astea în comportamentul nostru, Tatiana. Da, e adevărat. Da. Ca să mă exprim. Da, așa este? Da, e adevărat cu exprimarea. Da, da, da. 3 avorturi percep. Dar îți plecați de curând din câmpul ei. I-a ținut pe da, și mult timp i-a ținut pe vinovăție, pe sentimentele alea, pe regret. Aș zice oarecum și al 4-lea, dar n-a fost însuflețit al 4-lea. A fost mult prea mic, nici măcar nu l-a constatat pe al 4-lea. Și e un cordonaș, un firicel foarte, foarte, foarte mic. Eliberează, șterge de acolo toate emoțiile, le destructurează. Paraziți astrali foarte mulți în intestine, iar îmi venea să zic asta în zigzag, în intestine. Și în fizic și în energetic. Și din stomac îi scoate. La fel și în fizic și în energetic. Și încheieturile imobile. Dar imobile încă păstrează memoriile alea de când era înlănțuită și nu putea să se miște prea mult. Da, da. Atât la cele de la mâini, cât și cele de la bazin, cât și cele de la picioare. Genunchii ei încă păstrează amprentele, adică încă sunt roșii ca și când a stat în genunchi foarte mult timp. O energie foarte, zici că are galoși de păcură.
dezechilibru chakra rădăcină, chakra plexului solar, chakra inimii, chakra gâtului. Alte ar fi prea echilibrate, dar și are o chestie cu frica. Are o chestie cu frica în bilă și în pancreas. Are o frică stagnantă, are o frică de a primi atenție, are o frică de a primi afecțiune, are o frică de a primi iubire, are o frică de a primi sfaturi și are o frică de a face ceea ce consideră bine. Aici e o combină cu îndoiala. Propune Tatiana acum să scoți toate aceste frici în afara ta, să le transformi în energie pură. De orice tip ar fi frica, oriunde ar fi fost creată, oriunde s-ar afla în corpul tău, le scoți acum pentru totdeauna. Da, nu. Să scoată ce mai are. Rezistența la schimbare. Așa, să scoată și regretele și tot ce mai are emoții care o blochează, Amalia. Durerea, suferința, jertfa, inferioritatea, nedreptatea, comparația, dorul, oftatul, nesiguranța, după peste tot. Nemulțumirile, neiertarea, neacceptarea, neiubirea. Frica să iasă din zona de confort, frica de exprimare, indecizia, indisponibilitatea, nepăsarea, atașamentul, agresiunea și îndoiala. Atât, mi-a pus paravan. Foarte bine, a scos destule. A scos bine. Liniile de potențial de suferință. Pe conflict și pe atac. Multe. Să scoată tot, să curețe și să-și proiecteze acum armonie, înțelegere cu toate persoanele din jur, vindecare, sănătate, vindecare și tot ce își dorește ea. Job potrivit pentru ea, armonie în corpul ei, armonie cu cei din jur, am zis, și tot ce își mai dorește ea. Acum, Tatiana, poți să-ți propui pe această linie de potențial tot ceea ce dorești să creezi de acum încolo. Și o deconectăm și de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare. Entități și câmpurile lor. Între timp, spiritul meu i-a cerut voie spiritului să-i scoată de la ochi o lentilă. O lentilă prin care nu se putea recunoaște și nu putea să-și recunoască scopurile. Bun. S-a eliberat și ochiul și ochii. Dreptul avea. Da? E ca și când au început să mă mănânce foarte tare ochii odată ce a... Percep senzațiile. Tu ai ceva senzații, Tatiana? Percep ceva? La ochi? Mă mănâncă la ochi, nu. În partea stângă, la cervicală, la ceafă, am o mâncare. Parcă foiește ceva acolo. Dar așa la ochi se relaxați. Este locul unde s-au scos larvele acelea astrale și începe să facă aderență țesutul. Să se unească, să se cicatrizeze? Da. Permite corpului tău să trimită energie acolo, Tatiana, ca să se vindece, începând de la energetic până la
corpul fizic. Așa, ce mai are? Egregoare și A deconectat-o a deconectat-o, spiritul. Colaborează spiritul ei? foarte frumos. Mhm. Acum hai să chemăm toate persoanele din viață pe care ea le-a întâlnit de când s-a născut până în clipa de față, inclusiv mama ei, fiica ei și toți cei cu care lucrează, ca să-și curețe toate cordoanele și transmiți acum, Tatiana, că dorești aici și acum să destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor, care i-a nemulțumit, gânduri, cuvinte, care i-a afectat, fapte și tot ceea ce tu ai creat pe cordoanele cu ei, din toate timpurile până în clipa de față, și să ne spui ce am vrut eu să te întreb de... mama ei biologică, dacă s-a prezentat sau se prezintă la decedați, că nu știe nimic de ea. Dar nu suntem la decedați, suntem la vii. Suntem la... De-asta zic, dacă s-a prezentat la vii, dacă nu o chemam la decedați, am vrut să zic. Oricum s-au concretizat și au ieșit în relief cordoanele care sunt deja existente în ea. Mă uitam la mama ei, dragă de ea, cea adoptivă. A avut niște vieți din astea i-am spus mama ei și mi-a atras atenția că ei trebuie să-i spun ducesă. Și are chestiile astea de superioritate, adică ea încă a rămas cu... de asta o tratează așa ca pe o sclavă. Cu stilul ăsta, foarte superior, adică, cum să spun, încearcă să pară amabilă, dar e, cum să spun, ține la aparențe foarte mult. Așa se poartă, da? E adevărat, e tare superbă. Foarte. Dacă o umfli în pene, ești cea mai bună prietena ei. Dacă în caz că îi vorbești așa mai apăsat sau mai așa, ești cel mai mare dușman al ei, dar dușman de la de te amprentează, de nu te uită niciodată. De asta are comportamentul ăsta așa neplăcut, neplăcut pentru cei din jur. Pentru că nu înțeleg. Nu înțeleg preferințele, iată. Ea are preferințe, cum să spun, i-a rămas amprentat comportamentul ăsta. Da, drăguța, și n-a înțeles să lucreze la asta, că n-a avut de unde să știe. Nici nu vrea să-l conștientizeze. Adică în momentul în care i-am spus că trebuie să vorbim de la egal la egal, s-a făcut puțin mare și a început să se uite, a ținut capul drept așa și a început să se uite pe sub ochi la mine. Și în momentul când i-am spus că îmi displace, trebuie să se facă mică și i-am dat ordin să se facă mică în fața mea, a părut că se înroșește dintr-o dată. Sunt furia. Da, s-a înroșit, dar tot și-a păstrat eleganța aia, știi? Și aerul de superioritate. În comportament, adică ceva de genul te-aș cam strânge de gât, ți-aș cam da 2 pumni, dar sunt o lady, nu pot să fac chestia asta, știi? Faptul că o deranjează indiferența. Trebuie să-i dai atenție, trebuie să te porți frumos cu ea, trebuie. Da, adică ceva de genul încă sunt sclavi cei din jurul ei. Dar cum să spun, îi place să fie mințită frumos, cu alte cuvinte. Iar lucrul ăsta o întristează când îi spun, pentru că aude ceea ce discutăm acum. Și e ca și când ceva de genul ce au fost sclavii și ce au ajuns sclavii. Adică cum ne permitem, știi? Dar în schimb, dacă i-am spus că este foarte frumoasă, pentru că este o femeie frumoasă și cu siguranță a fost frumoasă și a fost frumoasă în tinerețea ei și în fizic, pare că o îmbunezi. Pare că mi-a spus că am un comportament prost și un vocabular la fel de prost. Adică nu s-a mai abținut, știi? Dar în momentul când i-am spus că este frumoasă și
i-am spus și pare să-și conștientizeze fizicul. Mhm. În momentul când m-a auzit că cu siguranță a fost frumoasă și în tinerețe, a apărut ceva de genul, mi-a spus că am gusturi alese totuși. Deci asta este, ea se comportă după cum e comportamentul celuilalt. Nu acceptă altfel. Da. Da, celălalt trebuie să o trateze ca să-și vadă lungul nasului, îmi spune. Celălalt trebuie să-și vadă lungul nasului. E adevărat. E adevărat, auzi, ne șoptește Tatiana, tot ce spui e adevărat. Da, da. Asta e. Da, Deci, da. deci în fizic Mhm. are două opțiuni spiritul, dar i-a închis canalul de... adică acum discutăm eu, tu, Ioana și cu ea, Mhm. cu Tatiana. În fizic are două opțiuni. Mm. Important este că a conștientizat Tatiana, i s-a arătat de unde, cum și în ce fel. Da. De astea două opțiuni sunt exact așa. Ori te comporți cu ea așa cum simți în momentul de față, adică simți nevoia să-i dai peste nas, spune ceea ce simți într-un mod fără să-i provoace suferință. Mhm. Simți nevoia că tu deja ai conștientizat să o lași pe ea așa cum e, ceva de genul nu să joci teatru, dar ceva de genul nici să aplici mila, să te comporți cu compasiune față de ea. Deci nu milă, îmi spune, compasiune. Da, înțelegând-o că ăsta este comportamentul ei dat de viețile trecute, da. Corect. Pentru că nici pentru ea nu a fost ușor. Mhm. Să treacă de la o situație la alta. Deși pare greu de înțeles, chiar dacă a fost ducesă, a suferit mai mult decât un sclav. Mhm. Pentru că a avut o tortură psihică în viețile în care a trăit-o. Și tortura fizică este extraordinar de grea, dar în primul rând ea nu avea prieteni. În primul rând ea nu era iubită la adevărata ei, pentru ea sau la adevărata ei valoare. Ea era iubită pentru ce avea de oferit. Pentru bunurile ea era materiale, iubită în primul din rând. interes. Da. Ea era acceptată și tolerată sau era respectată datorită fricii care o impunea. Formal. Era respectată Corect. formal. Dar nu a avut oameni sinceri lângă ea niciodată. Da. Tocmai de aceea ea și-a dat seama de chestiile astea la un moment dat și tocmai de aceea e ceva de genul nu mă placi cu frumosul, te oblig să mă placi sau ești obligat să mă placi. Da, ce greu se schimbă comportamentele, da? De la o viață la alta. Da. Are și ea contractele ei, normal că de asta se situează și s-a situat pe diferite poziții. Vreau să te mai întreb de instructoarea de yoga, dacă a preluat ceva de la ea, dacă are cordon cu ea, dacă a afectat-o. Toate au preluat unele de la altele. Ce e acolo? Ce poți să vezi, Maria? Nu vreau să-mi dau cu părerea, dar toate au preluat unele de la altele. Intențiile ei nu sunt rele. Doar că nu, cum să spun, își evită protecțiile, își evită. Dacă mă întreb pe mine, nu prea știe să se protejeze. Și nu prea știe să facă diferența între sursa reală și sursa pură. Adică nu prea percep că... Sursa falsă și sursa reală. Nu prea percep că le numește. Percep că se cam conectează la lumina care îi se arată. Nu o recunoaște. Adică când la aia, când la aia. Când la aia, când la aia. E, cum să spun, în momentul când își duce raza de lumină în sus, prima lumină care o vede, acolo se conectează. Știi? Pentru că trebuie ele să menționeze către ce sursă se îndreaptă, nu? Ca să se poată conecta cu sursa pură și conștiința universală. Trebuie să o menționeze sau în momentul când o vede trebuie să o citească energetic. Bine, dar câți pot să o citească energetic? Un instructor de yoga ar trebui să o facă, să aibă o clarvedere, o oarecare clarvedere. Oarecum asta zic și eu. Dar altfel n-ar trebui să o practice cu atâtea persoane. Da, că le conduce, iată, către o energie falsă și pe ele. Oarecum ei este benefică.
yoga, dar Da. în niciun caz fără protecții. Era conectată Tatiana la energia, la sursa falsă? Nu era conectată nici. Nici la una, nici la alta. Pentru că avea bila aia în vârful capului care nu îi permitea conexiune nici. Nici la calculatorul central nu i-am văzut nici amprentă, nici conexiune, dar oricum avea gâtul semităiat din spate către față, deci... Adică ea își circula propria energie în exercițiile pe care le făcea, a? Se încărca din plexul solar. Cu energie exterioară? Uh-huh. Pe frecvențe care să nimereau, adică în funcție de starea pe care o avea, nu? Exact, dar norocul și fericirea ei este că, cel puțin în ultimii ani, a avut stări și emoții destul de ok pentru ea. A conștientizat anumite informații și a ajutat-o să se ridice la o vibrație mai înaltă. Bine, spiritul ei spune și al meu confirmă, știam chestia asta, nu te încarci doar și numai prin chakra coroană și prin chakra rădăcină, poți să te încarci și prin chakrele palmelor, dacă știi. Da, prin degete, da, degetele mâinilor, degetele picioarelor, sigur. Ombilic? Da. Bine, suntem încă la vii. Hai să vedem dacă mai ți arată ceva, dacă nu să curețe cordoanele, să transmită informații. Toate le-a curățat și a transmis. Bun, și să taie toate cordoanele, să le smulgă, să cicatrizeze, să facă ce e mai Fata bine. ei, în schimb, s-au întâlnit în mai multe vieți, dar percep susținere, în special susținere în fizic. E o completare foarte bună, atât ea pentru fiică, cât și fiica pentru ea. Are copil fata, o văd mai umflată. Ai nepoțel, Tatiana? Am nepoțel, da. Ai nepoțel, aha. E mic. 7 anișori. Da, e în câmpul mamei, da. Tatiana mai întreabă ce rol a avut în viețile celor din jurul ei. A avut vreun rol sau a venit ca să-și regleze, să-și amintească, să-și se integreze? Nu-mi face corelație cu nimic? Cu nimic, e pur și simplu, nu neapărat că ar fi ea în mod... toți care au fost în jurul ei au avut un rol important pentru ea, dar și ea pentru ceilalți. Adică s-a făcut un schimb de experiențe, spune spiritul ei, dacă la asta te referi. Unii au fost acolo cât să o enerveze, ca să o scoată din zona de confort, alții au fost acolo ca să o aline, ca să-i aducă mângâiere, dar experiențele au fost atât din partea ei către ceilalți, cât și din partea celorlalți către ea. Să fie ea în mod predominant cu ceva în plus față de ceilalți, nu. Și mai zice, ce am de învățat din această relație și cum pot aduce vindecare? Se referă la relația cu mama. Este intrată deja pe drumul vindecării și al conștientizării. Mai trebuie să practice detașarea și recunoașterea de sine. Asta trebuie să învețe, da. Zice, cine sunt părinții mei biologici și ce rol au avut în destinul meu? De ce nu a rămas ea cu părinții biologici și ce s-a întâmplat acolo? Dacă poți Întrebarea este foarte simplă. Din ce spune spiritul meu, dar și spiritul ei spune că ar fi fost un accident, mi-a arătat, de ăsta de uzină. La locul de muncă? Accident muncitoresc. Dar oricum n-ar fi rămas cu ei. Ei au fost pur și simplu ca să au avut o vibrație bună, ca să poată să o aducă pe ea pentru viitoarele experiențe în viața asta.
oricum ar fi fost, uh, tot la mama adoptivă asta ar fi ajuns pentru că aveau karmă de egalat. E clar. Deci scenariul era ales dinainte, da? Bineînțeles. Așa. Zice, există o energie care mă însoțește și mă susține în această viață. Ce percepe ea? Spiritul. Spiritul, că tu ai zis că îl vedeai când pe o parte și când pe alta. Mhm. Ok, am clarificat și Spiritul e mereu acolo. Îi spune că, cel puțin în viața asta și nici în celelalte, niciodată nu a fost singură, niciodată n-a lăsat-o singură. Absolut niciodată n-a lăsat-o singură. Da, iată ce. A rămas o frecvență care le-a permis conexiunea. Și asta se simte și când vorbești cu Tatiana în fizic, care are o vibrație care... Nu-i așa? Mai rar așa. Au și o promisiune care îi leagă și au făcut-o conștienți, știind că se va încerca separarea lor. Totodată, tocmai pentru aia promisiunea îi ține și dacă ar vrea cineva să-i despartă, promisiunea îi aduce înapoi. Își reamintesc și... Oh, super! Energia promisiunii e ca un elastic, îl tragi, dar pac, se reunește. Da. Spiritul meu spune, nu se înțelege că promisiunile toate sunt bune, trebuie să le faci cu cap. Ea știu ce face, iată. Spiritul ei a știu ce face. Ei a făcut. Da, de comun acord cu ea, la un moment dat în care ea era conștientă, desigur, altfel nu făceau. Au făcut chestia asta de când au intrat, de până să intre, de fapt. Bine. Transgeneraționalul, dacă a terminat cu ei, hai. Da, uite, ei sunt părinții ei. Părinții ei, da? Ce poate să ne spun? Sunt reîncarnați. Au murit de mult, se pare? Sau? Da. Tu când ai fost înfiată, Tatiana, ei erau decedați sau trăiau? Da. Erau decedați. Da. Deci a murit de ceva timp. Da. Nu spune nimic. Bine, oricum nu sunt ei, adică se vede clar că sunt încarnați, dar, cum să spun, percep un fel de detașare la ei, ca și când e normal ce se întâmplă, ca și când așa trebuia să se întâmple. Și acceptă experiențele. Adică nu îi percep, nici să o privească cu compasiune, nici să o ia cu lugu-lugu, cum să spun... Privește realitatea așa cum e ea. Da, ca și când așa trebuie să fie, așa e bine, așa era normal să fie. Da, sigur, foarte bine. Au și ei un nivel destul de înalt de conștientizare, înseamnă. Bine, pe cine să mai cheme? Nu știu cine mai are. Tatăl. Soțul, iată soțul decedat. Da, tatăl și soțul. A decedat de ciroză hepatică. Tristețe. Foarte trist. Nu, de fapt, a fost o furie. O furie cu resentimente foarte multe, stagnante, care s-a transformat într-o tristețe profundă. Până când efectiv i-a distrus ficatul la propriu. Și are atașamente. E ceva de genul la cum pâlpâie și la cum bipăie, aș zice că se va încarna și tatăl. Dacă nu s-a încarnat sau oricum e în tranziția asta. Oricum putem să-i transmitem să se deconecteze de atașamente, în special de, eu știu, nu face. Că nu-i face bine atașamentul lui care a fost de alcool, de ce l-a mai condus la această suferință, atașamentele de... Nu pare să-i pese, pare mai degrabă că are un plan și ceva de genul nu l-a făcut atunci și îl va face acum.
Mhm. E, Da. Păi de obicei e, cam de asta ne întoarcem pe pământ ca să ne ținem de un plan, o promisiune pe care ne-am făcut-o și exact, n-am dar dus-o la capăt. nu-mi dă senzația că s-ar lăsa influențat sau că ar asculta ceva din ceea ce spunem Mhm. noi. Mhm. În schimb, soțul are o chestie între compasiune și indiferență. Paradoxal, așa-l percep. Când pare foarte evlavios, dacă mă pronunț bine, da. Când pare foarte evlavios, când pare la fel de indiferent precum părinții ei. Au, da, chiar toți sunt țepeni așa rău. Uh, și ca și când nu vorbește, ca și când mai degrabă ne studiază, mai degrabă ne privește, mai degrabă ne... Analizează. Adică și nu, uite, la soț, de exemplu, nu la parcă una arată și alta gândește. Sunt în dualitate, Mhm. cum spunem noi. Da, noi le transmitem informația, curăță Tatiana, destructurează tot ce ai creat la adresa lor, curăță-te tu ca să fii în regulă și transmitere și lor că pot ierta, așa pe limbajul lor, ierta, accepta toate experiențele pe care le-ați avut împreună, ca să se simtă și ei mai ușori, mai liniștiți, mai armonioși, să-și caute valorile în adâncul sufletului lor, oriunde s-ar afla, și să-și cheme spiritul pentru a fi în siguranță și în protecție, ei, spiritul singurul care îi iubește și le dorește binele adevărat pentru ei. Și Are secrete. uh-huh. De-aia nu comunică, ca să nu cumva să le divulge. De acolo și dualitatea asta comportamentală la el. Bun, este strict problema lui. Dacă dorește să se simtă mai bine și să aibă experiențe mai frumoase, să ierte, să accepte și să elibereze pe toți, să se deconecteze de tot ce este pământesc și să-și trăiască experiențele alături de spiritele lor și să se deconecteze de toți și de toate, să elibereze și să se elibereze Tatiana acum de toți. Gata. Bine. Hai să schimbi spiritul, Tatiana, să-l accepti cu toată ființa ta, să te împrietenești cu el, să-i permiți să te ajute, să te sprijine, să te susțină, să îi simți informațiile, sfaturile, ajutorul. De acum încolo, cheamă și spune-i să te atingă oriunde pe corp ca să-l percepi. Și dacă îl percepi, ne spui, dacă nu, iarăși ne spui și nu e nicio problemă, mergem mai departe. Mai tare un pic, că nu te-am auzit. Zic, mi-a răbufnit așa un zâmbet. Deodată mi s-a format zâmbetul pe față. Bun, înseamnă că l-ai perceput într-o oarecare fel. Zâmbetul? Am făcut zâmbetul, mi-a plecat în pământ. Ok. E o ușurare așa, relaxare. Da, un impuls de fericire. Dar nu știu de ce De mulțumire, de fericire, parcă așa. Am înțeles. Senzațiile pe care le ai, da? Da, un impuls de fericire. Bun. Zâmbet, îmi lăcrămează ochiul drept. Iată că s-a desfundat, s-a eliberat, a început să funcționeze. Dar lăcrămează tare. Anume dreptul. N-am dreptul. La care era, Amalie? La dreptul? La dreptul. La dreptul era, ok. Hai să mergem la conexiunea cu energia pură a Pământului, Tatiana, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură, strălucitoare, prin care crezi să adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului cu care te conectezi acum. Atâta timp cât experimentezi pe Pământ, rămâi conectată puternic cu energia Pământului ca să te simți încrezătoare, puternică, stabilă. Mulțumești pentru susținere Pământului și te umpli
În tot corpul tău, cu această frecvență de putere și echilibru, toate celulele, toate câmpurile tale, până în creștetul capului și de acolo în alt fascicul de energie, se extinde și caută energia pură a sursei și conștiinței universale, unde îți cauți matricea originală cu toate valorile, calitățile, capacitățile tale pe care să le folosești de acum. Este vorba de intenția ta, de asta spun, că oricum lucrează partea ta subliminală alături de Amalia, cauți matricea originală, te întorci înapoi în corpul tău, alături de restul energiei sufletului și activezi memoriile toate și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporții corespunzătoare nevoilor tale și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun. Extindem energia, curăț și câmpurile, orice amprentă, orice urmă de amintire, de neplăcere din trecut. Ești în noua energie, ești ca un nou născut, acum pornești de la zero, îți construiești realitatea în baza frecvențelor înalte în care ești, ai acceptat deja totul, ai integrat informația, te-ai recuperat în totalitate, acum curățăm casa în care locuiești și care ți aparține ție de drept. Jumătate. Stă cu Dacă mama stă în cu casă. mama, dacă stă cu mama, da. Și mai are 4 și niște portale. icoane. 4 portaluri deja. Sunt icoanele sau lucrurile, obiectele religioase, da? Mai repetăm o dată că obiectele religioase constituie canale prin care, sau portaluri, cum le spunem noi, prin care pot pătrunde entitățile la care se roagă persoana din casă și le influențează viața în mod perturbator pentru a se hrăni cu energia sufletelor persoanelor din acea casă. Că se pare că încă nu s-a înțeles ideea asta. Pentru cine dorește să accepte bine, nu e obligatoriu, desigur. Și așa că este indicat ca energia odată recuperată să nu ne mai dăm prin rugăciuni și conexiuni cu entitățile, prin aceste icoane care constituie portaluri sau cărți bisericești sau cruci sau obiecte religioase impregnate cu energia lui Iahve din biserici, din toate religiile și așa mai departe. Curățăm casa atât cât ți-ai aparține ei. Am zis că ai închis portalurile, dar le-ai sigilat? Nu. Nu s-au sigilat, iată, tocmai pentru că sunt aceste obiecte impregnate cu dorința de a se pătrunde pe acolo prin canal entitățile și tu în timp poți ori să le arzi, ori să le destructurezi, să le duci la gunoi, ca să nu mai beneficieze altcineva de aceste canale. Și ai curățat tot ce ține de tine. Compatibilitatea cu ce? Cu casa, cu serviciul, un nou job pe care intenționează, ce poți să ne spui? Nu, robinetul abundenței, pardon. Stai că încă n-am terminat cu capitolul ăsta. Cu cât se va detașa mai mult și cu cât își va activa autorecunoașterea, cu atât va vedea la finanțe. Adică să spui atenția pe tine, să te lucrezi pe tine, să ai grijă de tine. Să începi să-ți recunoști valorile, să începi să-ți recunoști puterea, spune spiritul. Să începi să te vezi și să te percepi așa cum ești tu, perfectă prin definiție. Da, să nu ai îndoiel că tu mai ești defectă pe undeva, pe acolo. Cum aveai când te uitai în acea oglindă, pentru că a dispărut și dacă mai ai cumva senzația asta, să lucrezi la ea să-ți dispară, știi? Că, amprenta mentală mai rămâne și atunci să lucrezi intens la asta. Să ai încredere, să repezi mereu că ai încredere în tine, ești puternică, ești deșteaptă, ești frumoasă, ești liberă, ești iubitoare și așa mai departe. Hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare? 78%. Metabolizare câte zile? 10 zile. Bun.
Cum te simți, Tatiana? Bine, bine. E vreo schimbare între cum erai la început și acum? Nu mai sunt așa agitată. Aha. Bun, se simte o schimbare, Eram- da? Da, eram agitată, curioasă. Mhm. Bun, ai înțeles, așa că ai conștientizat. Acceptul de publicare dacă ne-l dai? Da. Mulțumim. Dacă mai ai întrebări, nelămuriri? M-am înțeles bine. Părinții biologici s-au încarnat, mai sunt în jurul meu sau nu? Dacă părinții Mai biologici sunt în legătură? în jurul ei, dacă s-au reîncarnat prin jurul ei sau mai are vreo Mai conexiune cu ei? Legătură sau nu? Nu am perceput nimic de lucrul ăsta. Sunt distanțați, se pare, a? Cordoane aveau? La decedați, da, era cordoane. Bun, deci s-au curățat cordoanele cu ei, s-au îndepărtat. Tatiana oricum nu mai... Spiritul spune că e posibil să... Depinde de linia de potențial pe care o alege să experimenteze. Dar E posibil să ce? nu, e posibil dacă și schimbă liniile de experimentare. E posibil să se apropie de ei, dar care e interesul, spune spiritul ei, nu vede sensul. Deci și-a încheiat karma cu ei, nu mai are nicio legătură, nu? Nu, Nu trebuie să-i mai caute sau să mai să intereseze absolut sau deloc. să mai conecteze cu trecutul, cu ce a fost, cu ce așa, ca să nu se complice, zici tu, din ce am înțeles eu. Faptul e consumat și întâmplat. Ea trebuie să se gândească și să se concentreze pe ea acum. Nu mâine, nu diseară, acum. Să fie fericită acum. Să se vadă acum, să se recunoască acum, să se iubească acum. Nu peste un minut, acum. Întotdeauna la prezent să acționăm. Da. Bine. Încheiem aici atunci. Vă deconectați de toți și de toate. Închidem toate portalele. Amalia, Da, spune. vreau să întreb. Eu eram curioasă, vreau să aflu unde au fost înmormântați și să le pun o cruce, cred că de atâta timp. Are vreo Desigur, importanță unde sunt înmormântați și să le facă proceduri religioase, Amalia? Spiritul ei și-a pus primul mâna în cap, după aceea al meu și am continuat să mi-o pun eu. Da, am văzut. Ritualuri de astea nu mă interesează, vreau doar să le pun o cruce, un semn unde sunt ei. Ce să le pui? Că nu s-a înțeles. O cruce, să le pun o cruce, cum se fac toți creștinii. Crucea pe care o aveai pe tine, vrei să le transmiți lor, Tatiana? Nu știu. Păi, despre ce am vorbit? O să reasculti sesiunea și o să vezi importanța crucii, cât e de blocatoare. Și obiceiurile religioase. Și atunci gândul tău și liniștea ta îi ajută pe ei, dacă n-ai înțeles din ce ți-a spus Amalia până acum. Liniștea ta, atenția către tine îi ajută și pe ei liniștea lor. Fără să le mai conectezi în niciun fel la... Spiritul te întreabă exact așa. De ce ai vrea să-i țintuiești într-un loc? Asta făceai dacă e. Lasă-i liberi. Mormântul este un loc în care mulți rămân ei ca suflet țintuiți acolo. Cu cât cei rămași în urmă sunt mai conștienți de realitatea în care se află și că de libertatea, de nevoia lor de libertate ca suflet, cu atât ei sunt mai fericiți și mai mulțumiți. Asta a rezultat din toate sesiunile, nu spun eu de la mine. Și mai liberi. Când venise gândul ăsta, vreau să mă interesez să aflu unde sunt înmormântați și să le fac un monument mare, nu, dar o simplă cruce, cum toți creștinii, un loc așa. De ce îi etichetezi, spune spiritul tău? Creștin. Te duci iar la biserică, iar la Iahve. Un suflet nu vine pe pământ, nici creștin, nici budist, nici nimic. Un suflet vine pur pe pământ. Noi etichetăm. Da, noi încorsetăm, noi etichetăm. Când vom înțelege asta, vor fi toți din jurul nostru liberi, Tatiana. Fără morminte, fără... greșeala asta. Eu zic că făceai o greșeală dacă făceai. Dacă făceai chestia asta, și eu zic la fel. Le făceai un mare rău și lor și ție. Afară principiile, te dezici, te eliberezi, scoți toate încorsetările astea, principiile
de la religii și de la alte Mhm. programe vechi, preluate din Mhm. moși strămoși, ori fi ele, multe din ele mai sunt și bune, dar sunt destul de greșite. Ok. De Bun. asta cred că Mm. cât de mult mă bântuie gândul ăsta, la Da, care n-am ajuns încă să-l fac. bine ai Dar făcut. eram la un pas ca să-l fac. Bun, ai înțeles, da? Da, da. Bine. Ok. Renunță la el, te deconectezi de tot și de toate, vă deconectați de tot și de toate. Închidem aici toate portalurile.